Cel mai frumos ar fi să vă citesc o poezie pe care o colegă de-a mea, pe nume Gabi Roșu, a postat-o pe grupul cadrelor didactice de la noi de la școală. Poezia se numește În orașul cu iubire. În orașul cu iubire locuiesc tot mai puțini. Drumul către fericire, din păcate, nu-l mai știm. E așa frumos aici, ca într-o lume de povești. Tot ce trebuie să faci este doar ca să iubești. În orașul cu iubire, oamenii mereu zâmbesc. De atâta fericire, ochii lor tot strălucesc. Politețea e firească, iar atunci când se întâlnesc, nu se spune bună ziua, ci se spune te iubesc. În orașul cu iubire nu există cerșetori. Toată lumea dăruiește doar emoții și fiori. Florile sunt mai frumoase, frunzele în pom dansează, nopțile sunt în lumină, inimile radiază. În orașul cu iubire oamenii nu merg, plutesc. Le-au crescut pe spate aripi, tot spunându-și te iubesc. Nu există sărăcie. Sunt avuți și fericiți, cea mai mare bogăție că iubesc și sunt iubiți. În orașul cu iubire nu există umilință. Oamenii nu știu să plângă. Nu există suferință. Trupurile sănătoase, ele nu îmbătrânesc. Vitamina e iubirea și pastila te iubesc. În orașul cu iubire, oamenii sunt nemuritori. Nu există cimitire. Când iubești, n-ai cum să mori. Cine vrea eternitate, cine vrea ca să trăiască, poate să se mute aici, doar să știe să iubească. La început de aprilie, vă doresc să învățați, sau poate unii să reînvățați, să iubiți și să sperați în ideea că stând acasă ne va fi mai bine la toți. Doamne ajută!